Între calamitățile care au bântuit București în decursul celor 5 secole de existență socială, cele mai multe victime le-au produs foametea și molimele. Foametea a fost cauzată uneori de timpul foarte cald și uscat, lipsă totală de ploi, care a pârjolit și prăpădit nu numai grânele, dar chiar și iarba atât de necesară pentru hrana vitelor. Altădată, foametea a fost provocată de nesfârșitele războaie care au frământat pământul țării și i-au secătuit rezervele de hrană. Dintre molime, niciuna n-a prăpădit pe oameni ca ciuma, iar de multe ori foametea și ciuma se produceau concomitent și atunci prăpădul devenea mai cumplit. Alteori, nenorocirile se țineau lanț, întâi războaiele cu năvala turcilor, a tătarilor sau a nemților, apoi foametea cu aspectele ei teribile și, în fine, ciuma de care oamenii fugeau îngroziți în toate părțile, părăsindu-și chiar avutul numai să-și scape viața. Ciuma secera viețile oamenilor fără nicio milă. Documentar, ea este cunoscută de mii de ani. Izvoarele istoriei vechi o amintesc la egipteni, evrei și la alte popoare din antichitate. Dintre toate care le-a înregistrat istoria, cea mai ucigătoare și care a îngrozit mai mult omenirea a fost ciuma neagră sau moartea neagră din secolul al XIV-lea, care a bântuit în perioada 1346-1352. A pornit din fundul Chinei, a trecut spre Mesopotamia, țărmul Mării Caspice și Mării Azov, de aici în ținutul Volga și Cafa, de unde a trecut la Constantinopol și a contaminat întregul Orient, nordul Africii și toată Europa. Se socotește că un sfert din probabila populație a Europei din acea vreme, adică 24 de milioane de oameni, au pierit în această epidemie și probabil că numărul victimelor a fost și mai mare în Asia. În ceea ce privește țările române, ciuma e cunoscută numai din secolul al XV-lea. Aceasta nu înseamnă că ea n-a bântuit și mai înainte ținuturile noastre. În Moldova e amintită la 1443, în 1476 în ambele principate, iar în 1480 și 1495 face prăpăd în Transilvania și țara românească. Din secolul al XVI-lea, din nenorocire, ea începe să fie bine cunoscută în țara noastră, iar în secolul următor, când se auzea despre ciumă, populația urășenească fugea îngrozită spre munți, mai înspăimântată decât de năvălirea tătarilor sau a turcilor. În 1660, turcii și tătarii au jefuit Moldova și țara românească și au târât cu ei peste 50.000 de locuitori din Muntenia. Foametea și ciuma au completat jalnicul tablou al țării. Cronicalul Muste, în legătură cu răzmerița din 1660, spune că pe acea vreme s-au făcut foamete mare în țara românească. În 1676 bântuia în București o ciumă cumplită. Gheorghe Duca Vodă, speriat de prăpădul morților, recurge la ultimul mijloc de apărare. Fuge din București și se instalează la Cocorăști, la moșia comisului Vlad Cocorescu. Caimacamii pe care îi lăsase în București, logofătul Radu Crețulescu, vornicul Stroie și vistierul Vâlcu, fug și ei îngroziți. București rămân pustii, dar cu desăvârșire pustii, până în primăvara anului 1677, când ciuma încetează. Desele epidemii de ciumă, care îngroziseră domnia, precum și numărul foarte mare al morților care rămâneau neîngropați în casele pustiite și pe ulițe, făcu să se creeze un corp de oameni bine plătiți, să strângă morții și să îngroape, să curețe orașul și să șteargă urmele molimei. Aceștia se numeau ciocli și erau recrutați din foștii ciumați care scăpaseră de moarte și despre care se spunea că nu se mai atinge boala de ei. Asaltul turcilor asupra Imperiului Habsburgic, care culminează în 1683 prin asediul Vienei, a făcut ca țările române să fie cutreierate de turci, de tătari și de poloni și să provoace o foame cumplită.
În Iași, povestește cronicarul Nicolae Costin, un țigan au amăgit pe o fată săracă și au băgat-o într-o pivniță pustie și acolo au ucis-o și au tăiat din trânsa. Și tot el povestește că, murind mulți oameni de foame, ca de ciumă zăcând pe ulițe, de aceea se învățase lupii de mâncau acele trupuri moarte, neputându-i birui cu îngroparea pe toți morții. La începutul domniei lui Constantin Brâncoveanu, în 1689, bântuia în București o ciumă groaznică, care s-a potolit și a revenit din nou în 1693. La apariția ciumei în București, populația nevoiașă, care n-avea calești să fugă cum făcea familia domnească și boierii, își părăsea casele la voia întâmplării și o lua razna pe câmp, în păduri și spre munți. Groaza morții era atât de mare, încât mintea nu mai putea să judece și să găsească apărarea cea mai bună. Ca în fața pârjolului produs de foc fugea lumea când auzea de ciumă. Boiernașii care n-aveau pe cine să lase în case să le păzească avutul, îngrămădeau în lăzi și boccele ce aveau de preț și le dădeau pe seama preoților să le păstreze în biserici. Dar molima mergea cu ei și mulți dintre cei fugiți nu se mai întorceau, iar lăzile lor rămâneau în voia preoților. Brâncoveanu se refugia de obicei la Cotroceni sau la Plătărești, iar după ce zidise palatul de la Mogoșoaia, se ducea acolo ca să fie ferit și mai aproape de scaunul domniei. Numai în 1706-1707, când ciuma se arătase mai pustiitoare ca oricând, Brâncoveanu se retrase cu familia în fostul palat domnesc din Târgoviște. În 1718 apare iarăși ciuma în București. Fusese până atunci război mare între turci și austrieci, iar oștile turcești făcuseră răzmeriță în țară și aduseră foamete. În București, în toate zilele, se găseau oameni morți de foame, dar pe lângă foamete se ivi și ciuma ca să completeze tabloul cel jalnic al orașului și al țării întregi. Date prea multe despre prăpăd nu avem, ne amintește însă despre el inscripția poetică de pe crucea de piatră înălțată de serdarul Matei Mogoș, care se păstrează până astăzi în interiorul bisericii Oborul Vechi. Până la sfârșitul secolului al XVIII-lea se credea că epidemiile de ciumă au anumite cicluri și că revin cam la 10 ani odată. Faptul însă nu se verificase, fiindcă odată cu secolul al XVIII-lea aceste epidemii începuseră să apară la perioade mai scurte și să se mențină netulburate ani întregi. Ciuma din 1730, care, deși nu a fost prea vijelioasă, cuprinse în vârtejul său pe Nicolae Mavrocordat și pe fratele său Ion, amândoi foști domni. În 1735, Grigore Ghica, între măsurile pe care le-a luat ca să stăvilească ciuma și să apere populația Bucureștilor de furia molimei, este și înființarea unui spital la Pantelimon, care avea o secție specială pentru ciumați. În Hrisovul din 12 octombrie 1735, care hotărăște construirea acestui spital, se spune: am socotit să zidesc și să înalț din temelie o sfântă și dumnezeiască casă, unde și spital de săraci bolnavi să fie, însă nu numai de bolnavi ce ar pătimi de alte boli trupești, ci de bolnavi care din depărtarea lui Dumnezeu ar pătimi de boala ciumii, pentru că aici în țară și în orașul scaunului domnesc al Bucureștilor aduce vremea aceea cumplită năprasnică boală între oameni, uneori în vreme de iarnă, când săraci ca aceia, neavând nici între cei sănătoși, nici pe afară a hălădui, pătimește ca patima cumplită și amar pe geruri și prin vifore nesuferite și-și răpesc viața. Iar mai departe, Hrisoul precizează despre secția de ciumați. Am hotărât domnia mea să li se facă niște case acole aproape, lângă îngrădișul spitalului, la un loc din afară, ca să fie întrânsele bolnavi ca aceia de boala ciumii,
păzindu-se ca la un lazaret să nu se amestece cu bolnavii cei dinăuntru, ce ar fi pătimași de alte boale. Spitalul însă nu se termină sub ochii fondatorului său, fiindcă Grigore Ghica, în cursul anului, a fost mutat cu domnia la Iași. El lăsase însă pe mitropolitul Ștefan să desăvârșească lucrările. Noul domn al Moldovei organizează la Iași breasla cioclilor, care, deși exista de multă vreme, simțea nevoia unei noi așezări. În ciuda tuturor silințelor de a stăvili Molima și de a o împiedica să facă atâtea victime, ciuma însă continua vârtejul său de moarte și de jale. În 1737-1738, când pe tronul țării se afla Constantin Mavrocordat, în a treia domnie a sa, ciuma a făcut numeroase victime. Muriseră în București 33.000 de oameni, 233 de preoți și 3 arhierei. Vestea ciumei din țările române merse până la Lipsca, unde se duceau mulți neguțători români după marfă, și puțin a trebuit ca marele târg din toamna anului 1737 să nu se mai țină de teama primejdiei. Grigore Ghica, în ultimul an din cea de-a doua domnie a sa, în 1752, organizează la București breasla cioclilor, altfel decât o făcuse în Moldova. El fixează la 20 numărul cioclilor, puși sub conducerea unui capitan, numit mai târziu polcovnic de ciocli, și le hotărăște atribuțiile: îngrijirea ciumaților, ridicarea și transportarea la spital, izolarea, dezinfectarea caselor, cercetarea mahalalelor spre a găsi pe bolnavi ascunși și îngroparea lor. Între ciocli erau și muieri poslușnice, la partea femeiască și la copii și fete. După cum se vede în Hrisovul domnesc, cioclii erau scutiți de dări. Să fie sloboși și în pace de toate dăștile și orânduielile visteriei, veri câte peste an ar ieși în țară și pe orașul București, de nici unele, nici un val și niciun fel de bântuială să nu aibă. Cioclii aveau la dispoziție o căruță cu 2 cai, învelită cu coviltir, în care transportau pe bolnavi la spital. Breasla cioclilor depindea de agie și era sub poruncile directe ale marelui agă al Bucureștilor. În 1786 li se plătea 3 taleri pe lună, dar ciuma continuă să facă ravagii. În 1756 o nouă epidemie înspăimântă București. Trece repede, dar reapare în 1759. Urmează 20 de ani și mai bine de liniște, când bucureștenii păreau că uitaseră de ciumă și de coasa sa înfricoșătoare. În decembrie 1783 se iviră câteva cazuri în București, dar focarul a fost stins ca să reapară în toamna următoare, când moare un țigan bănuit de ciumă în țigănia Herăscului. Vestea înspăimântă pe toți și încep să curgă poruncile ca să stăvilească Molima. Un an întreg s-au încrucișat poruncile și s-au ciocnit măsurile. În 20 noiembrie 1784 se hotărăște ca târgul de afară să fie mutat în câmp și târgul Cucului să fie închis. Flagelul a fost oprit, dar în ianuarie 1785 se constată iar câteva cazuri în țară și în jurul Bucureștilor. În 1786 se dă un nizam în care se fixează măsurile de combatere a ciumei. Este interesant că și în acest nizam se menține diferența de clasă dintre boierime și sărăcime. De va fi vreunul de neam sau de cinste, cel care l-au călcat boala aceasta, să nu aibă voie să-l ridice din casa sa, fără numai cu poruncă domnească. Nici în fața morții, boierii nu renunțaseră la blazonul lor. Cioclii, aleși dintre oamenii cei mai netrebnici din București, începuseră de la o vreme să comită nelegiuiri cu ciumații. Ca să nu se mai ostenească cu transportul lor la spital, îi omorau pe drum sau îi îngropau de vii. În nizamul pazei de boala ciumei din 1786
Se hotăra, pentru că s-a întâmplat multe nemilostivnice și necuvincioase fapte bolnavilor de către ciocli, spre a hrăpi ale lor, încât pe mulți din bolnavi îi primejduiesc de pe drum, până a nu ajunge la spital, pentru aceasta să fie totdeauna zapciu orânduit ca să meargă cu bolnavul de departe, ca să nu aibă vreme cioclul să-și energisească această faptă și răutate. Iar de se va dovedi vreun cioclu a se îndrăzni a face această treabă și faptă, să se pedepsească cu cea din urmă pedeapsă, cu moarte ca un ucigaș. Ciuma își continuă însă jocul său de moarte. La 20 decembrie 1787 se aude că la Buzău a apărut un focar, care este însă stins repede. În primăvara anului 1792 izbucnește cu furie în București. În iulie erau contaminate 2 mahalale. În câteva zile, molima se întinde și numai mahalaua Mihaivodă rămâne necontaminată. Se constată lipsa unui medic specialist. În august, numărul cioclilor se ridică la 60. La 16 septembrie 1792 se întocmește o statistică a mersului bolii în București. 74 morți de la 18 iunie la 31 iulie, 248 bolnavi vindecați, 204 morți în luna august, 116 bolnavi vindecați în această lună, 334 bolnavi în spital la 31 august. În noiembrie, boala a slăbit simțitor și în cele din urmă se stinge. Reapare în 1793 în provincie și apoi în București. Toamna anului 1794 este foarte grea, fiindcă lipsește hrana. Populația țării și a Bucureștilor suferă de foamete. Domnul Alexandru Muruții intervine pe lângă Merchelius, agentul austriac din București, să obțină un import de cereale din Transilvania. În primăvara anului 1795, când foametea și ciuma continuau dansul lor macabru, o nouă calamitate se adaugă: lăcustele. Se iau fel de fel de măsuri pentru stăvilirea ciumei. Se orânduiește pentru fiecare mahala un epistat al ciumei, care să dea de veste pentru fiecare caz în parte. Cei care nu-și fac datoria se pedepsesc cu 200 lovituri la tălpi și surghiuni la snagov. Preoții sunt obligați să umble din casă în casă și să denunțe pe bolnavi, să se dezinfecteze casele, persoanele și ulițele. Femeile cioclilor să fie duse afară din București, popii și protopopii care tăinuiesc boala să fie tunși, să li se ia harul și să fie trimiși în judecata departamentului pușcăriei. Se închide pe timp de 30 de zile târgul cucului, se interzic pogribanile și pomenirile morților. Săracii și cerșetorii care nu sunt buni de muncă să fie strânși și închiși în mănăstiri, iar pentru hrana acestora, visteria să dea câte 1 taler și jumătate pe lună de familie. Cioclii spitalului de ciumați să fie împușcați dacă ies din spital și vin în București, sau nu-și fac datoria, cum spune nizamul din 1786. Polcovnicul de ciocli, care n-a dovedit nicio pricepere în această treabă a ciocliei, a fost amendat cu 100 taleri și trimis la snagov în surghiun. Zapcii care nu ascultă de poruncile spătarului sunt trimiși la ocnă, etc. Dar boala își vede de mersul său și nu se împiedică de aceste măsuri. Alexandru Muruții hotărăște să se facă la Dudești un spital și un lazaret de ciumați. După 1 an de ciumă, când se face bilanțul, numărul morților se apropie de 10.000. Lipsa unui medic specialist în ciumă devenise grija cea mai mare a domnilor. În cele din urmă fu găsit Ștefan Hiotu, care fu numit epitrop al spitalului și lazaretului din Dudești, cu o leafă de 50 taleri pe lună. El nu era medic, ci un simplu cunoscător în ale ciumei, fiindcă în 27 noiembrie 1786 fusese numit polcovnic de ciocli și funcționase în această calitate.
A fost însă repede înlocuit cu un medic adevărat. Odată cu intrarea în București a lui Ion Caragea ca domn al țării în 1812, izbucnește iarăși ciuma. Sosirea acestui domn în București a fost semnalul unor mari calamități în țară. Chiar în noaptea instalării sale, Palatul domnesc de la Mihai Vodă din dealul Spirii a ars până în temelii și curtea domnească a devenit curtea arsă. A doua zi, la 13 decembrie, s-a ivit ciuma între oamenii veniți cu vodă de la Țarigrad. A fost în multe rânduri ciumă în țară, dar analele României nu pomenesc de o boală mai grozavă decât ciuma lui Caragea. Niciodată acest flagel n-a făcut atâtea victime. Au murit până la 300 oameni pe zi și se crede că numărul morților în toată țara a fost mai mare de 90.000. Contagiunea era așa de primejdioasă, încât cel mai mic contact cu o casă molipsită ducea moartea într-o familie întreagă și violența era așa de mare, încât un om lovit de ciumă era un om mort. Ciuma lui Caragea se oglindește des în documentele vremii. Astfel, într-o anafora a marelui vornic și a starostelui de neguțători, cu privire la vânzarea cu mezat a unor case ale sărdăresei Safta Ghiulogloaia, se amintește că mezatul nu s-a pus în lucrare din pricina bolii ciumii și se cere aprobarea unui nou mezat. Iar într-o jalbă din 1816 a Ancuței, soția răposatului Negoiță, slujitor spătăresc, prin care se jeluiește domnului Ion Caragea într-o pricină pentru o casă făcută pe locul mănăstirii Sfântul Spiridon Vechi, se arată că bărbatul jeluitoarei și 2 feciori nevârstnici au murit de ciumă în Molima din 1813. Aceeași ciumă este amintită și în Anaforaua din 1819, într-un proces iscat dintr-o tovărășie de negoț între Hagi Stama și clironomiul lui Hagi Ivan. Apoi, la leatul 1813, în vremea ciumii, murind și Hagi Enache de ciumă, au rămas prăvăliile cu toată marfa în mâna și chiverniseala lui Stama. După înfricoșătoarea ciumă din 1812, au urmat câțiva ani de liniște, fără să fi dispărut cu desăvârșire. Izbucniri lente și mai puțin violente au fost când și când. Astfel, în 1826 se amintește o ciumă în documentele vremii. Un Radu Postelnicu cere domnului să-i amâne plata unei datorii către Delibașa Ivancea, fiindcă nu poate plăti tocmai acum într-această vreme a molimei. Se pare că motivul n-a avut crezământ, fiindcă domnul l-a trimis pe jeluitor în judecata departamentului de 7. O altă ciumă, mai puțin năprasnică decât aceea din 1812, dar destul de îngrozitoare, este cea din 1828. Toate încercările de a alunga molima s-au dovedit neputincioase să o înlăture, dar i-au domolit furia. În toamnă se adaugă la ciumă și foametea, iar spaima îi cuprinsese pe toți. Boierii și străinii fugiseră din București căutându-și scăpare în satele îndepărtate. Iarna a trecut greu și în primăvară ciuma făcea mare ravagii în București, când au murit și ambii părinți al lui Ioan Heliade Rădulescu. În mai 1829 se numise o comisie pentru cercetarea bolnavilor, compusă din 16 membri, care aveau misiunea să descopere pe bolnavii de ciumă și să ia măsurile de izolare și dezinfectare. Boala însă mergea repede și victimele sporeau înspăimântător. De la 28 mai până la 4 iunie căzuseră pradă bolii 92 de persoane, 5 membri ai comisiei muriseră de ciumă. Furia bolii însă n-a ținut mult, fiindcă numărul bolnavilor se micșora în fiecare zi. O mare contribuție la înlăturarea bolii au adus medicii militari ruși din armata de ocupație în București, precum și doctorul Constantin Estiotu,
care s-a îmbolnăvit de ciumă, dar a scăpat. În septembrie se acordă gratificații în bani medicilor și personalului sanitar care combătuseră ciuma. Moare de ciumă generalul Jeltuhin, comandantul trupelor rusești din Principate. Înlocuitorul său, generalul Kiselev, la sosirea sa în Principate, a luat măsuri urgente pentru stârpirea ciumei. El reorganiză lazaretele, înmulți numărul medicilor, alocă sume însemnate pentru cheltuielile necesare combaterii și izbuti să stingă boala. Bilanțul acestei ciume, care începuse în 1829 și ținuse până la jumătatea anului 1830, a fost 26.302 morți civili și 9.557 militari, iar cheltuielile s-au ridicat la 1.602.659 lei. După 1830, ciuma se ivește din ce în ce mai rar în București, iar aparițiile ei sunt sporadice și lipsite de violență. După 1850 nu se mai vorbește de ciumă decât în cazuri izolate în orașele de pe Dunăre. De atunci și până acum, timp de 100 de ani și mai bine, bucureștii n-au mai cunoscut nenorocirea acestei boli.